Alea a pășit pe coridoarele ușor luminate, cu un mers lejer, din șold. Uneori, oferea câte un zâmbet timid celor pe care îi întâlnea și trecea pe lângă ei, pentru că în acel moment era cufundată în gândurile ei. La ușa biroului ei, a respirat adânc și a aranjat părul, apoi, cu un gest hotărât, a apăsat pe mânerele ușii și a intrat. "Bună, Svetoka! E totul bine?" a întrebat femeia cu aceeași zâmbet calm și liniștit, scoțând dintr-un buzunar exterior al unei genți de designer cheile de la birou și îndreptându-se spre biroul ei. "Totul e bine, Alea Pavlovna," a zâmbit secretara, o femeie bine făcută de aproximativ 30 de ani. "Pentru astăzi sunt câteva programări pentru audiențe personale, iar apoi ai o întâlnire la Ministerul Sănătății." "Ah, acest Minister al Sănătății. Ce spunea Coloboc?" "Am plecat de la bunicul, am plecat de la bunica. Am plecat de la iepure, cred că și de acolo a plecat, dar de la vulpe nu a reușit. Așa și ea, Alea, a plecat din sistemul de sănătate publică, dar nu a reușit să scape de birocrație. Chiar dacă acum era proprietara și medicul șef al unei clinici moderne, echipate cu cele mai noi tehnologii, era nevoită să apară periodic în birourile funcționarilor. Ei bine, nu era cea mai mare nenorocire. Oricum, ea era șefa ei, iar ceilalți o invidiau cu disperare, pentru că doar visau să scape. În viața Alăci, o femeie tânără de 35 de ani, încrezătoare în sine, totul era calm și măsurat. Se poate spune chiar că era previzibil, în sensul bun. Viața de familie, cu avantajele și dezavantajele ei, cu capcanele și fiorii din stomac, cariera construită cu muncă asiduă și banii tatălui, în cuvinte simple, trăiește și bucură-te. Iată că și astăzi o aștepta o zi de lucru obișnuită, una dintre cele sute care au fost și care vor mai fi. Alea s-a aruncat cu entuziasm în rezolvarea numeroaselor probleme care însoțesc funcționarea clinicii. A primit șefii de departamente și a analizat plângerile lor, s-a certat cu furnizorii de produse pentru cantină și a scos la iveală chiriașii care nu voiau să respecte termenii contractului. Încrezătoare în sine, calmă ca o stâncă, cu capul sus și o privire pătrunzătoare. Cu alte cuvinte, un exemplu de femeie de afaceri modernă, care nu este străină de sentimente și de un intelect înalt. Acolo, Maxim Semenovici este pe linia a doua. Din nou s-a activat și a început să clipească beculețele selectorului. "Te rog să-l conectezi chiar acum." Alea a dat ochii peste cap, bucurându-se că nimeni nu o vede acum. Desigur, este soțul. Și, desigur, acum va începe să o acuze că nu răspunde la telefon, pentru că, cu siguranță, Maxim a încercat deja să o sune pe telefonul ei personal. "Conectează-le, desigur," a răspuns ea calm secretarei. Cu o voce foarte bâlândă, chiar șoptită, soțul a întrebat: "Alea, trebuie să mă programez la tine prin secretară, doar ca să aflu ce va fi la cină. Vrei să spui că te interesează asta la 10 dimineața?" Femeia a aruncat o privire la ceasul de pe perete, care atârna în fața ușii, dar s-a concentrat pe introducerea corectă a parolei pe laptop. "Sau te interesează altceva?" "De fapt, voiam să-ți doresc o dimineață bună. Și să-ți amintesc că astăzi mă întorc," a schimbat soțul tonul de la supărare la bâlândețe. "Așa că așteaptă-mă, iubita mea. Sper că ți-a fost dor de mine." Cum ar fi putut fi altfel? Imediat a prins valul romantic Alea. "Cât timp nu ne-am văzut?" 4 zile. Aproape 96 de ore, a confirmat Maxim râzând. "Asta înseamnă că ne vom întâlni curând și vom recupera fiecare dintre aceste ore pierdute." Alăgii îi plăcea foarte mult că soțul ei era atât de bâlând și romantic. Poate că, desigur, Maxim avea defect. Chiar se poate spune cu certitudine că le avea. Dar cine în vremurile noastre este fără defect? Bun, deștept, sensibil, bâlând. Toate acestea se referă la soțul ei. Al doilea soț. Prima dată, Alea s-a căsătorit din mare dragoste, când avea doar 20 de ani. Împreună cu primul soț, au studiat la Universitatea de Medicină. Și a fost, ceea ce se numește, dragoste la prima vedere. Chiar în primul an, au sărbătorit împreună anul nou, iar atunci băiatul i-a făcut propunerea. Alea a acceptat-o cu o bucurie imensă și recunoștință. Desigur, nu s-au căsătorit imediat, dar după al 3-lea an de studii, pentru Alea și Constantin, a fost cântată marșul lui Mendelssohn. Părinții fetei erau foarte înstăriți, aveau mai multe afaceri în orașul lor mare. Tata se putea lăuda chiar cu legături puternice în consiliile orașului și județului, iar mama, pe lângă faptul că era o frumusețe strălucitoare la 50 de ani, se ocupa mult de caritate. Călătorea prin țară și o învăța pe singura ei fiică. Constantin îi plăcea foarte mult părinților ei.
În ciuda tinereții sale, băiatul era foarte hotărât, puternic, o iubea nebunește pe fiica lor și părea că ar fi fost gata să-i scoată inima din piept pentru ca Alea să fie fericită. De aceea, la nuntă, au primit cadou un plic alb, în care se aflau cheile de la un apartament nou. Un apartament mare, luminos, cu 3 camere. Acest cadou nu a fost o surpriză. Alea și Constantin și-au ales singuri apartamentul, iar părinții tinerei soții le-au plătit această achiziție. Trăiți mult și fericiți și, neapărat, bucurați-ne cu nepoți, a spus tatăl ei la nuntă. Constantin și Alea nu aveau nicio îndoială că copiii vor apărea în familia lor, dar puțin mai târziu. Totuși, trebuie mai întâi să termine universitatea și să facă măcar primii pași în carieră. Amândoi au venit în medicină din vocație și erau obsedați de dorința de a ajuta oamenii. Chiar și prima practică sanitară în camera de urgență a spitalului orașului nu le-a șters această dorință. Și acum erau mereu împreună. Unde Alea? Acolo și Constantin. Unde Constantin? Acolo și Alea, de ce să nu învețe? Cei 2 ani au trecut ca într-o poveste magică. Fata continua să plutească pe aripile iubirii și nici nu se gândea că viața ei fericită se va încheia atât de brusc și neprevăzut. În acea dimineață, l-a sărutat pentru ultima dată pe buzele iubite. Cine ar fi putut ști că acest moment fericit nu se va mai repeta niciodată? Alea nu a aflat imediat că Constantin nu mai era. Nimeni nu îndrăznea să-i spună fetei că a devenit văduvă. Iar ea însăși nu se gândea, alergând ca un măturător electric în camera de urgență a centrului perinatal din oraș. Nu avea timp nici măcar să-l sune pe soțul ei, deși Alea se mira foarte mult că, după o jumătate de zi, nu a primit niciun semn de la Constantin, niciun mesaj. Când i s-a spus fetei ce s-a întâmplat, Constantin, a traversat strada, când din colț a ieșit un camion, iar șoferul pur și simplu nu a văzut pietonul, nu a lăcrimat nici măcar o lacrimă. Totul părea să fi înghețat în pieptul tinerei, iar privind în ochii ei, se putea spune că avea deja cel puțin 70 de ani. La fel de calm și detașat de lume era privirea ei în acel moment, când sicriul cu trupul lui Constantin era coborât în mormânt. La pomenire, cineva a glumit că Alea va merge probabil la mănăstire, dar fata nu a reacționat deloc la gluma respectivă. Nu-i păsa. Desigur, timpul este cel mai bun medic. Treptat, amintirile despre viața fericită de familie s-au estompat în mintea ei, iar dificultățile de la studii nu-i permiteau Alăci să se gândească prea mult la pierderea ei. Zi după zi, lună după lună, amintirile deveneau din ce în ce mai îndepărtate, iar în momentul obținerii diplomei, Alea aproape că nu mai tresărea când vedea în fișa pacientului numele Constantin. Pur și simplu s-a obișnuit treptat. Și atât. Dacă Alea ar fi putut plânge, ar fi fost, probabil, mult mai bine, dar fata nu era în stare să se forțeze. Constantin nu ar fi vrut să plâng, își repeta fata și se forța să tacă. Să tacă și să nu suspine nici măcar. Văzând această stare a singurei fiice, părinții ei nu puteau rămâne indiferenți. Mama și tata îi propuneau activ Alăci diferite variante de petrecere a timpului. În principal, își doreau ca fetița lor să plece în străinătate și să se destindă, iar în cel mai bun caz, să-și găsească pe cineva în locul lui Constantin. Nu vă străduiți, nu am nevoie de asta. Răspundea mereu Alea, dar, pentru a nu-și îngrijora părinții, adăuga: nu vă faceți grisi, înțeleg că va trebui să mă mărit, dar nu acum. Sunt încă tânără, am mult timp înainte. Fata a terminat universitatea, a absolvit rezidențiatul, s-a angajat la spitalul orașului în departamentul de terapie și tot acest timp a fost singură. Și, în plus, pe Alea nu o apăsa deloc. Se obișnuise să se întoarcă acasă, în cele 3 camere confortabile, unde păstra cât mai mult posibil urmele prezenței lui Constantin în viața ei. Cenușa pe care o folosea iubitul său era încă pe același loc de pe pervaz, unde o lăsase el. Telecomanda de la aerul condiționat, pe care Constantin o punea insistent în suportul de pe perete, iar Alea prefera să o lase pe masa de cafea, acum ocupa locul ei de onoare. Cărțile preferate ale lui Constantin decorau rafturile, iar Alăci nu-i venea să le mute în alt loc sau să le arunce, în ciuda faptului că nu citea romane polițiste. În ziua în care a împlinit 30 de ani, Alea a primit de la părinți un cadou minunat, la care, dacă să fim sinceri, nici nu se aștepta. Credem că ești deja suficient de matură pentru a avea propria afacere, a spus tatăl ei solemn. Și ce vrei să-mi oferi? S-a arătat interesată Alea. Numai să nu-mi spui, te rog, că este un salon de frumusețe sau un magazin. Nu vom spune, a intervenit mama. Dacă ești medic certificat, ce legătură are un magazin sau un salon de frumusețe? Vedem că lucrezi din greu. Știm cât de pasionată ești de profesia ta. Așa că am decis că vei avea propria clinică, a întrerupt-o tatăl ei, foarte mândru.
Poți alege profilul și tot ce este legat de acesta. Iar eu mă voi ocupa de alegerea spațiului și de tot ce este necesar pentru deschiderea unei instituții complete. Privind la fiica sa, zâmbea. Era un cadou regal. Desigur, Alea avea o idee despre veniturile părinților săi și înțelegea că nu cumpără acest hobby cu ultimele lor economii, dar recunoștința fierbinte trăia totuși în inima ei. Dacă să fim sinceri, a visat întotdeauna să aibă propria clinică, dar nu pentru a conduce pe toată lumea și a-i controla pe toți. Încă din copilărie, obișnuită să participe la proiectele caritabile ale mamei, Alea dorea să acorde o atenție specială consultațiilor gratuite pentru acele categorii de pacienți care nu își pot permite să plătească medicul. Dar, cu toate acestea, sunt oameni vii și, prin urmare, au nevoie de ajutor. Cândva, ea și Constantin voiau să deschidă o astfel de clinică împreună, deși era evident că nu visau că va fi în proprietatea lor completă. Se pare că chiar i-a spus tatălui și mamei despre acest dorință. Asta înseamnă că visele se împlinesc. Ce păcat că se împlinesc fără Constantin. Vă mulțumesc foarte mult. Asta a reușit să scoată din ea fata. Spre surprinderea tuturor, în ochii Alăci au apărut lacrimi. Fata care nu plânge niciodată, fata care își ține mereu emoțiile în frâu și gândurile pentru sine, s-a umplut de lacrimi din cauza înțelegerii că va avea propria clinică. Asta înseamnă că a făcut încă un pas mare și important pe calea împlinirii visului. A durat ceva timp să se finalizeze documentele. Căutarea unui spațiu adecvat în dimensiune și amplasare a durat destul de mult. Apoi Alea a ales cu atenție echipamentele pentru viitoarea clinică și s-a ocupat de alte lucruri importante. Momentul selecției personalului a fost deosebit de important pentru viitoarea proprietară. Alea dorea ca, pe de o parte, fiecare angajat să se simtă parte a echipei și să se străduiască pentru binele comun, iar pe de altă parte, să aibă personalități strălucitoare în colectiv. Deoarece nu era limitată de timp și aproape că nu era limitată de fonduri, 2 luni au fost dedicate doar pentru a revizui toți candidații și a-i alege pe cei care merită să lucreze în instituția ei. Așa Alea s-a întâlnit pur și simplu cu viitorul ei al doilea soț, pe nume Maxim. Maxim a venit să se angajeze la clinica ei ca administrator. Singurele sale active erau un diplomă de manager și recomandări de la o firmă de tip Korn și Copite. Alea, cu experiența ei managerială mai mult decât modestă, nu ar fi observat nicio capcană, dar tatăl ei i-a sugerat. Băiatul vrea foarte mult să fie observat. Nu prea cred în aceste scrisori de recomandare. Și dacă aș fi în locul tău, aș alege ca administrator doar fete tinere. Ele inspiră mult mai multă încredere clienților. Dar Alea i-a plăcut lui Maxim. Și zâmbetul lui albicios, și ochii lui uriași și albaștri, și chiar ciuful său de care îi acoperea fruntea înaltă. O completă opoziție față de Constantin, un brunet robust cu os căprui. Atunci l-a angajat pe Maxim, iar după 6 luni, el a început să-i arate proprietarei clinicii semne crescute de atenție. Oferindu-i să o ducă acasă, deși Alea avea mașina ei. Sau ținându-i umbrela într-o zi ploioasă, dacă trebuia să iasă din clădirea administrativă în cea medicală. Sau oferindu-i cafea când ea venea la ei pe etaj. Sau făcând altceva pentru ca Alea să înțeleagă că este importantă pentru el. Fata a văzut că Maxim, așa cum se spune, era dintr-o familie modestă. Nu avea active semnificative și nu avea posibilitatea de a câștiga rapid bani, deoarece funcția de administrator nu preconiza un venit fabulos. Dar deschiderea și sinceritatea lui îi plăceau Alăci. Și când, la o nouă întâlnire, el a invitat-o la cinema, ea nu a putut refuza. Iar după încă 6 luni, căsătoria a fost înregistrată. Poate că a fost puțin prea repede, dar Alea era sigură că ea și Maxim au un sentiment adevărat. Dacă e să fim sinceri, nici cu Constantin nu s-au întâlnit mult timp, dar cât de fericiți au fost în acei ani în care au fost căsătoriți. Maxim s-a mutat la soția sa nouă în apartamentul ei mare și luminos, și aici a început să-și arate treptat caracterul. De exemplu, nu a tolerat nicio urmă a prezenței predecesorului său, așa că multe lucruri pe care Alea le păstra ca amintire despre Constantin au fost mutate în cămara întunecată sau chiar aruncate la părinți. Alea i-a permis totul soțului ei, pentru că își amintea de învățăturile mamei. Celor vii le trebuie viață, iar celor morți le trebuie lăsată doar amintirea. Totuși, mama și tata nu împărtășeau entuziasmul ei față de Maxim. Tata spunea că soțul ei are ochi alunecoși și nu ar vrea să se întâlnească cu el într-o alee întunecată. Mama doar își încrunta sprâncenele la noul ei ginere și îi cerea Alăci să facă în așa fel încât să se întâlnească cu el cât mai rar. Desigur, este treaba ta, ești deja o fată mare, îi spunea ea fiicei, dar mi se pare că el nu este omul nostru. Și nu crede că acum vorbesc doar despre bunuri. Apartamentul și mașinile, în cele din urmă, se pot câștiga. Eu și tata am început aproape de la zero,
dar ne-am uitat în aceeași direcție și am știut ce vrem să atingem. La Maxim, eu văd doar dorința de a se așeza bine pe gâtul unei soții bogate și de a munci cât mai puțin. Alea nu a contrazis-o pe mama, dar în adâncul sufletului era de acord cu ea. Maxim nu făcea puțin în funcția sa de administrator. Putea fi încredințat cu sarcini destul de complicate. Și, în cele din urmă, ea era o persoană adultă și decide singură cu cine să se căsătorească și cu cine să trăiască. Alea a îndeplinit cererea mamei și a încercat să facă în așa fel încât soțul ei să se întâlnească cu părinții ei cât mai rar la întâlnirile de familie. Iar Maxim, se pare, era și el bucuros de această întâmplare. Se simțea, de asemenea, incomod când soacra și socrul începeau să-l întrebe despre ceva. Treptat, pe măsură ce câștiga experiență managerială, Alea a început să conducă afacerea din ce în ce mai ușor. De asemenea, în funcția de primii săi adjuncți, a plasat, la sugestia tatălui, oameni foarte experimentați și devotați ei fără rezerve. În al 3-lea an de existența clinicii, fata a reușit în sfârșit să-și îndeplinească visul și a deschis o consultație caritabilă gratuită, pe care a numit-o, pentru a nu ofensa clienții potențiali, socială. 2 zile pe săptămână, fiecare medic din instituția ei avea câteva sloturi temporale pentru a primi astfel de pacienți, nevoiași și nefericiți. Toate analizele și examinările erau gratuite pentru ei, iar dacă era necesar, Alea cerea ca și un pat în spitalul de zi să fie alocat. Această consultație socială a fost motivul unui mare scandal între ea și al 2-lea soț. A fost, se poate spune, primul lor scandal. Maxim nu i-a plăcut că Alea a decis să se ocupe de caritate și a insistat că în acel timp ar fi putut câștiga bani, în loc să primească cerșetori și să-i examineze pe cheltuiala clinicii. În primul rând, la noi vin la consultație nu doar cerșetori. Alea a luat de pe masă o foaie cu programările. Uite, te rog. Aici avem și mame cu mulți copii care nu pot ajunge cu copiii lor la endocrinolog la policlinica din cartier, și persoane cu dizabilități care au nevoie de consultația unui medic mai experimentat. Maxim, sunt sigură că fac o faptă bună. Faci o faptă proastă, faci o nebunie, mormăia Maxim, stând în fața ei în biroul ei de lucru. În cele din urmă, de ce m-ai promovat în funcția de director adjunct, dacă nu ești de acord cu viziunea mea despre cum trebuie să conduci afacerea? Alea a semnat cu adevărat cu câteva timp în urmă un ordin prin care Maxim va lucra de acum înainte în funcția de director adjunct. La această decizie, soțul ei a împins-o, pentru că, după cum spunea el, s-a săturat să fie doar administrator. Toată lumea îmi sugerează că e timpul să avansez. Altfel, se pare că tu ai ajuns sus, iar eu parcă nu sunt demn de tine. Așa că Maxim a cerut practic o nouă funcție. Alea nu s-a gândit niciodată că funcția ar putea deveni un obstacol între ea și soț, dar, după ce a reflectat, a ajuns la concluzia că de ce nu ar putea Maxim să stea în biroul de alături. Odată cu funcția, Maxim a primit, desigur, și un salariu nou, iar Alea s-a bucurat sincer pentru soț, pentru că înainte de asta el se plângea de câteva ori tare și suspina. Mi se pare că în curând mă vei părăsi pentru un sărăntoc ca mine. Îmi imaginez cât câștigi. Sunt lângă tine, o nimicnicie completă. Mie mi-e rușine să trăiesc pe seama ta. Acum, Alea spera că aceste conversații se vor încheia. Totuși, oricum ai da-o, ei era puțin incomod în fața soțului. Discuțiile despre salariul mic s-au încheiat, dar au început certurile despre cum ar trebui o femeie să-și conducă afacerea. Dacă nu am fi cheltuit resursele pe niște săraci, încerca să-i explice Maxim, am putea să ne concentrăm pe deschiderea unor noi direcții. Nu-ți dorești să te ocudi, de exemplu, de cosmetologie sau chirurgie plastică. Investițiile nebunești deodată, fără garanția că se vor recupera, a ridicat din numeri Alea. Nu, dragul meu, nu vreau așa ceva. Mie mi este suficient ceea ce avem acum. Dacă mi-ar cădea din cer o astfel de clinică, nu aș fi atât de prost, a exclamat Maxim cu patos. Aș face ca despre clinica mea să vorbească în fiecare colț al țării. Aici, Alea nu s-a mai putut abține și a răspuns emoționată. Dar intră pe internet pe site-urile locale sau în grupurile de pe Messenger și vezi ce scriu despre noi. Oamenii sunt foarte mulțumiți. Oamenii ne admiră pe noi și inițiativa noastră. Desigur, ei admiră că s-a găsit o fraieră care îi tratează pe banii ei, a spus Maxim cu ironie. De ce să nu admire gratuitatea? Nu-i așa? Alea a ridicat din numeri în semn de răspuns, dând de înțeles că această discuție s-a încheiat, pentru că proprietara clinicii este ea. Mai spunem că așa ar fi vrut prețiosul tău Constantin și de aceea faci totul în memoria lui. Maxim a provocat-o, deși știa că acest subiect este, cum s-ar spune, dureros pentru Alea, nu voi spune, a murmurat Alea pentru sine, când ușa s-a închis cu zgomot în urma soțului. Pentru că nu este treaba ta. De mai multe ori, gândul că,
dacă Constantin ar fi fost în viață, totul ar fi fost complet diferit, a venit în mintea Alăci. El o înțelegea. Ei erau pe aceeași lungime de undă, dar, de vreme ce așa a hotărât soarta, ce poate face? Cu Maxim îi era bine, căci nu întotdeauna el încerca să-și impună drepturile și să o învețe. Când nu era vorba despre afaceri, totul mergea bine între ei. Cu ceva timp în urmă, Alea a decis că trebuie să se extindă. Câteva orașe mici și sate din apropierea centrului regional ar putea deveni locuri pentru noi clinici filiale mici. După ce a reflectat bine, tânăra a decis să-l trimită pe soțul ei în misiune de recunoaștere. Te vei duce, vei vedea ce și cum. Vei decide la fața locului dacă acel spațiu pe care autoritățile locale sunt de acord să ni-l aloce ni se potrivește, l-a rugat ea pe Maxim. În orice caz, pot avea încredere în tine doar în totalitate. Vei face, dragul meu? Ce altceva îmi rămâne de făcut? Maxim a sărutat-o cu bâlâândețe pe creștet. Alea, tu înțelegi că nu pot refuza. Dar de ce nu poți? S-a indignat Alea în glumă. Dacă nu vrei să mergi în această misiune, atunci spune-o. Dacă nu îți place deloc, atunci voi găsi pe altcineva pentru această călătorie. Ai spus tu însăți că poți avea încredere doar în mine. Maxim o îmbrățișa pe soție și cu degetele unei mâini îi răsfoia părul. Așa că va trebui să fac asta pentru tine, soare. Așa s-a decis. Maxim a plecat în misiune, iar Alea a continuat să lucreze la locul ei. Astăzi dimineață, soțul, probabil, nu a reușit să o sune, așa că a decis să acționeze pe vechiul, cunoscutul mod prin secretară. Alăgii îi plăcea ceea ce făcea. Sub conducerea ei, clinica se schimba constant și se apropia de acel ideal pe care tânăra femeie îl avea mereu în minte. Totuși, în ultima vreme au apărut și dificultăți de altă natură. Poate că ar trebui să facem un copil? A propus insistent Maxim, iar cu fiecare zi această propunere suna din ce în ce mai des. Îmi doresc foarte mult să avem un copil. Alea i-a explicat de mai multe ori soțului că nu este pregătită să aibă moștenitori. Și, dacă să fim sinceri, afacerea nu va aștepta ieșirea ei din concediu de maternitate. Iar acum, mai era și perspectiva deschiderii câtorva filiale. Deci, pot să conduc în locul tău? A răspuns soțul ei cu o calmă siguranță. Sau crezi că nu sunt demn de o asemenea onoare? Maxim, de ce reduci totul la un scandal? S-a interesat Alea, auzea astfel de răspunsuri. Pentru că te iubesc și vreau să avem o familie normală, a răspuns bărbatul. Și ce familie normală este fără copil? Nu-ți dorești să ai un copil? Sincer, și Alăgii îi plăcea ideea de a avea un copil, dar nu se grăbea să încredințeze conducerea clinicii soțului ei. Fata privea rațional și lucid stilul de conducere pe care Maxim îl demonstra și înțelegea că ei pot trăi fericiți în cadrul unei singure celule sociale, dar cu siguranță nu se potrivesc în tot ceea ce privește afacerea. Când Alea a discutat cu foarte mare precauție această problemă cu prietena ei, singura căreia putea să încredințeze astfel de reflexii delicate, a primit un răspuns foarte rațional și onest. Totuși, acesta i s-a părut puțin aspru. Maxim al tău va dori fie pe lună, fie un copil, pentru că înțelege că nu lui îi revine să se ocupe de urmași. Și să fim sinceri, nu lui îi revine să-l întrețină. Soția bogată se va preocupa cu siguranță fie de prezența unei bone, fie de posibilitatea de a avea un venit pasiv. Iar în timp ce tu vei fi însărcinată și vei naște, el se va bucura să preia clinica ta și se va simți ca un gogol. Totul este clar ca bună ziua. Autoritățile îi sunt pe plac. Alea a tăcut elocvent, în timp ce prietena continua. Apropo, mă uit și nu pot înțelege de ce ai cumpărat o mașină nouă pentru el. Mergea cu mașina lui veche, de producție internă, de un roșu teribil și ar fi continuat să meargă. Când am văzut că Maxim al tău conduce o mașină nouă, m-am gândit că tu, scuză-mă, desigur, ai înnebunit puțin. Dar, Maxim, nu este demn de statutul tău să te plimbi cu acea mașină veche cu piulițe, a replicat tânăra femeie. Totuși, îmi doresc confort și siguranță. Mașina trecută este din trecut. Privirea prietenei era foarte elocventă, iar Alea a dat din cap. Nu era zgârcită, iar mașina era înregistrată pe numele lor comun cu Maxim, așa că, în opinia tinerei femei, nu era de ce să se îngrijoreze. Și iată că astăzi soțul ar trebui să se întoarcă din călătoria sa prin orașele și satele din apropiere. După 4 zile de despărțire, Alea simțea că îi era dor de Maxim. Chiar și cârcotelile lui, care însoțeau viața lor de zi cu zi, erau percepute acum diferit. Îi era atât de dor să fie Maxim lângă ea, să-l poată îmbrățișa și să-l sărute, să simtă pe talia ei brațele lui puternice. Oricum ai da-o, ea nu era doar o antreprenoare de succes, ci și o femeie slabă care avea nevoie de protecție și înțelegere.
Maxim a apărut pe prag seara, obosit de drum, dar vesel și mulțumit. A îmbrățișat-o strâns pe soție, a acceptat sărutarile ei, a lăsat-o să-l așeze la masă și să înceapă să-l răsfețe cu bunătăți. Extrem de gustos. A lăudat Maxim un alt fel de mâncare și, deodată, a tras-o pe Alea la el, atât de tare, încât ea a fost nevoită să se așeze cu grijă pe genunchii soțului pentru a nu cădea. Ei bine, iubita mea, te-ai hotărât? Ai decis în sfârșit? Ce ar trebui să decid? Alea l-a îmbrățișat cu bâlândețe pe gâtul lui Maxim și s-a strâns mai aproape de omul de care i era dor timp de 4 zile. Explică-mi clar, pentru că nu înțeleg despre ce vorbești. În răspuns, Maxim a făcut o față tristă și chiar s-a îndepărtat de Alea pentru a-i arăta cât de supărat este. De fapt, mă gândeam că în timpul misiunii mele, tu te vei gândi la posibilitatea de a avea cât mai curând un copil. Alea, timpul trece, iar noi nu ne facem mai tineri. Întreaga stare romantică a tinerei femei s-a evaporat instantaneu. Avea foarte multe subiecte pe care dorea să le discute în seara aceasta cu Maxim și rezultatele vizitei sale la Gorzdav, unde i-au propus câteva lucruri interesante pentru clinică. Și ceea ce se întâmpla în instituția lor. Dar să nască un copil acum nu era deloc în planurile ei. Iar Maxim, în consecință, pe calul său preferat, nu dorea să cedeze. Și îi amintea de vârstă. Foarte nepoliticos din partea lui, mai ales că el era cu 1 an și jumătate mai mare decât ea. Nu vreau să discut despre acest subiect. Acum, în fața lui Maxim stătea din nou nu soția care îl iubește și îl dorește, ci un conducător, sever și principial. El nu suporta când Alea își punea această față, așa că a preferat să se supere demonstrativ și să se întoarcă. Atunci spunem că nu este demn de tine să naști de la primul întâlnit, a murmurat el printre dinți. Recunoaște că nu sunt un suficient de bun taur de reproducție pentru genetica ta exclusivă. Prostie și aberație. Alea a trecut printr-o școală bună a vieții și, prin urmare, acum a reușit să se controleze rapid. A pornit aparatul de cafea și a făcut pe cineva complet absorbit de prepararea unei băuturi nobile și aromate. Între timp, Maxim se aprindea din ce în ce mai tare, văzând că soția nu reacționează aproape deloc la afirmațiile lui. Îți fac deja atâtea aluzii. Îți va veni curând rândul. Alea, nu știi că, cu cât o femeie îmbătrânește, cu atât mai mari sunt șansele de a avea diverse deviații la nou-născut? Acum ai putea avea ultima șansă să te urci în trenul care pleacă și totuși să devii mamă, iar tu refuzi. Poate că și tu ai ultima ta șansă, răspundea cu răbdare Alea atacurilor soțului. Suntem cam în aceeași situație, Maxim. Și în vremurile noastre, a vorbi despre faptul că la 35 de ani este prea târziu să naști este cu adevărat o mentalitate medievală. Deci, în loc să fii de acord cu opinia soțului, îți inventezi o justificare? A ridicat sprâncenele Maxim. Și aș dori să-ți amintesc, iubita mea, că decizia de a continua rasa o pot lua și eu. Pe ce bază îmi refuzi? De ce nu vrei să naști de la mine? Poate pentru că nu vreau să devin mamă încă? A întrebat Alea cât mai calm posibil. Și eu cred că este pentru că nu sunt Constantinul tău adorat, a izbucnit Maxim. Dacă acum ai fi avut în față pe el, ai fi alergat la maternitate fără să te gândești la drum și nu ai fi gândit dacă vrei să naști sau nu, ai fi făcut-o pur și simplu. Probabil că a nimerit. Dar Alea încă nu își dădea seama pe deplin. Așa că a strâns din dinți pentru a nu striga și a continuat să bea din ceașcă. Vom avea cu siguranță un copil, dar mai târziu. În plus, pe cine îmi lași afacerea, propui? Clinica. Este ca un organism viu și nu poate fi lăsată fără supraveghere. Ți-am spus deja de 100 de ori că pot îndeplini funcțiile de manager. De la recentul său disconfort, părea că nu mai rămăsese nimic. Ce alte dovezi îți mai trebuie pentru a înțelege că vreau o familie completă? Dacă te temi doar pentru clinică, atunci este suficient să mă introduci în situație și totul. Voi face totul singur. Desigur, voi consulta cu tine în toate problemele importante, dar pot deveni cu adevărat manager. Așa că asta este. Alea auzea atât de clar apelul lui Maxim de a-i transfera conducerea clinicii, încât tot ce spunea bărbatul în afară de asta nu o mai interesa. Era clar că soțul ei avea acum un singur scop în viață. De fapt, Alea nu s-a mirat că Maxim a manifestat dorința de a ocupa scaunul principal în clinica ei. Și, sincer să fiu, cine în locul lui ar refuza o astfel de oportunitate? Dacă să fim cinstiți cu noi înșine, ar trebui să recunoaștem că căsătoria lor este o adevărată mezalianță, în care ea deține și dă, iar el, de fapt, ia și folosește. Se dorea să creadă că există și dragoste, căci Maxim a spus mereu că ea este femeia principală din viața lui. Și Alea a crezut cu plăcere în asta. Iar faptul că el își camuflează atât de bine dorința de a pătrunde în conducerea clinicii,
este pentru că este foarte ambițios. Soțul a dat deja de înțeles că este conștient. El este personal angajat pe salariu și nu poate pretinde să fie un partener egal și cu atât mai puțin să dispună de venituri. Crescută de părinți antreprenori, Alea a insistat mai mult decât prevăzător să încheie un contract de căsătorie cu Maxim, așa că toate veniturile din clinică, pe care le primea ca fondator, erau depuse într-un cont separat. Maxim atunci, îmi amintesc, a făcut o față tristă, dar nu i-a spus nimic, pentru că știa că nimic nu s-ar fi schimbat. Niciun punct din contractul de căsătorie, Alea nu ar fi fost de acord să fie anulat. Iar acum, se pare că Maxim a decis să obțină ceea ce a dorit mereu, să devină conducător. Tânăr, ambițios, puternic, încrezător în sine. Punând mâna pe inimă, Alea era sigură că, dacă viața ar fi decurs diferit și anume părinții lui Maxim i-ar fi putut oferi ocazia de a conduce clinica, el ar fi devenit un bun șef. Dar în instituția ei, ea conduce. Maxim se aprindea repede, dar era foarte iertător, așa că, după câteva ore, îmbrățișând-o și mângâind-o pe soție în dormitor, bărbatul nu a menționat cu un cuvânt sau un gest că recent erau pe cale să se certe. De parcă acest subiect nu ar fi existat deloc între ei. Dar Alea dorea foarte mult ca de data aceasta viața ei de familie să fie lungă și, prin urmare, a decis cu orice preț să rezolve această problemă. Nu va putea pur și simplu să-i refuze lui Maxim continuarea rasei, căci pentru asta, de fapt, oamenii se căsătoresc. Va trebui să gândească bine. În noaptea aceea, Alea a visat-o pe Constantin. Prezența lui era atât de reală, încât îi era atât de dor de iubitul ei, încât s-a trezit plângând. Da, Maxim a avut dreptate ieri. Alea a fost nevoită să recunoască. Dacă Constantin i-ar fi propus să devină părinți, nu ar fi eitat nicio secundă, iar clinica nu i-ar fi stat în cale. Maxim a dus-o pe Alea la muncă, iar femeia a acceptat cu recunoștință ajutorul lui. Nimic nu trăda în bărbatul aflat la volan pe acel om iritat și furios care ieri, aproape cu pumnii și amenințări, îi cerea să alerge urgent la maternitate. O zi bună, soare, a spus soțul, sărutând-o pe Alea înainte de a ieși din mașină. Mă voi bucura dacă seara mă vei încânta cu un răspuns pozitiv. Ei bine, și cu un test pozitiv. Asta depinde de tine. Cu un simplu gest de baghetă magică, astfel de lucruri nu se întâmplă. Alea a încercat să glumească, ascunzându-și nesiguranța. Sunt convins că ești o zână și dacă vrei, totul va merge foarte repede. Maxim a luat-o cu grijă de bărbie, i-a întors fața spre el și a privit-o cu o privire lungă și oarecum tristă. Te iubesc foarte mult și vreau un copil de la tine. Alea a intrat în birou, simțind privirea soțului pe spate. Nu putea să se dezbare de visul ei, fericit, atât de luminos și vesel, încât îi venea să plângă. Constantin, dragul meu Constantin. Problemele de muncă au absorbit-o pe tânăra femeie, iar aproape până la prânz nu s-a mai gândit la soțul ei și la cererile lui insistent. Până când telefonul a prins viață în birou. O retragere din contul unei carduri bancare pe care nu o mai folosea de mult a surprins-o pe Alea, tocmai pentru că acest card fusese uitat, abandonat. Cândva, îmi amintesc, la începutul vieții lor de familie cu Maxim, au decis să introducă un buget de familie electronic la modă. Au instalat o aplicație pe telefon și transferau bani pe contul atașat acestei carduri, reflectând fiecare cheltuială în aplicație. După câteva luni, Alea s-a plictisit. S-a jucat cu metodele moderne de contabilitate a cheltuielilor și pur și simplu a abandonat aplicația și cardul. Maxim, de altfel, a făcut același lucru. De ce nu a închis contul și nu a anulat cardul? De obicei, fiind meticuloasă în tot ce ține de finanțe, Alea pur și simplu a uitat de el. Și, după cum se știe, și la bătrânețe se poate întâmpla o neatenție. Iar acum, cardul a prins viață, s-a efectuat o retragere. Alea s-a uitat la ecranul smartphone-ului. Judecând după chitanța electronică, cineva a făcut o achiziție într-un magazin de flori. Nu era nevoie să fii prea deștept pentru a înțelege. Soțul ei a folosit cardul, nu mai era nimeni altcineva. Și, probabil, Maxim avea un motiv. Probabil că se pregătea să organizeze o cină romantică seara și să continue să o convingă că trebuie să aibă un copil. Alea a zâmbit, privind telefonul. Totuși, bărbații sunt copii crescuți. Pot oare florile să ajute la rezolvarea unei probleme atât de serioase precum nașterea unui copil? Deși, pe de altă parte, exact un buchet ar putea demonstra seriozitatea intențiilor lui Maxim. În orice caz, este puțin probabil ca Maxim să-și amintească că ea poate vedea cheltuielile de pe acest card. Altfel, pentru a-i face o surpriză, nu ar fi plătit cu el. Zâmbind, Alea s-a întors la muncă cu o stare bună. Își amintea că astăzi soțul ar trebui să petreacă toată ziua în deplasări din cauza vizitelor la furnizori,
așa că putea să se întoarcă acasă mai devreme decât Maxim și să se pregătească pentru o seară de neuitat. Într-o stare plăcută de anticipare a trecut întreaga zi. Anna s-a străduit să nu-l deranjeze pe Maxim, pentru a nu strica din întâmplare surpriza pe care o pregătise pentru el, și chiar și atunci când a fost nevoie să-i pună câteva întrebări legate de muncă, s-a limitat doar la un mesaj în aplicația de mesagerie. Alea presupunea că în seara aceasta va putea discuta cu Maxim despre tot și chiar mai mult. Probabil că va trebui totuși să meargă în întâmpinarea lui și să rezolve problema cu nașterea de copii cât mai curând. Totuși, femeia era convinsă că nu-l va pune pe soțul ei la conducerea clinicii. Exact aici, așa cum prevăzuse Alea, ei ar putea să se certe. Pentru că atunci când Maxim va afla că ea preferă să-l vadă în această funcție pe altcineva, se va supăra mortal. Dar nici tânăra femeie nu putea acționa altfel. Maxim era prea ambițios și nu era suficient de prevăzător în tot ce ține de câștiguri, așa că ar fi mai bine dacă el va continua să îndeplinească atribuțiile unuia dintre adjuncții ei. Într-un dulap special, Alea avea tot ce era necesar pentru a transforma rapid apartamentul într-un loc romantic. Îi plăcea foarte mult să facă astfel de surprize, așa că, la momentul întoarcerii lui Maxim, pe masă, într-un gălețel de argint, se afla șampanie. În candelabre erau pregătite să se aprindă lumânările, iar petalele artificiale de trandafir, care la prima vedere nu se deosebeau de cele adevărate, decorau patul întins. Cu alte cuvinte, Alea se pregătise bine pentru seară și spera că a contribuit la pacea și bunăstarea familiei. Wow, soare, ce sărbătoare avem astăzi! Doar nu-mi spune, te rog, că am uitat de aniversarea întâlnirii noastre, aniversarea căsătoriei, ziua ta de naștere sau ceva asemănător. Maxim a apărut pe prag și a privit cu uimire opera de artă a soției sale. Nu am uitat nimic, nu-i așa? Nu mă speria. În mâinile lui Maxim, tânăra femeie, cu mare uimire, nu a văzut flori. Ciudat, ce s-ar fi putut întâmpla? Poate că ea a interpretat greșit intențiile lui Maxim? Între timp, soțul a intrat în baie să se spele pe mâini și deja de acolo a început să-i povestească alăci despre rezultatele călătoriilor sale. Din vocea lui Max, ea a înțeles că nu există niciun indiciu de romantism. Soțul era concentrat pe a descrie cât mai detaliat rezultatele vizitei sale la furnizori. Și acum vom putea cumpăra consumabile pentru stomatologie cu o reducere de 15%, dacă, desigur, vom putea atinge volumele necesare, spunea el sub zgomotul apei. Ei bine, cât de mândru ești de realizările mele în afaceri. Eu am reușit să conving. Alea se simțea înșelată în cele mai bune presupuneri și speranțe ale sale. Crezuse atât de mult că astăzi va avea o discuție cu Maxim, complet diferită de cea despre furnizori, încât era chiar pregătită să accepte să aibă un copil. Dar se pare că, în loc să-i organizeze o sărbătoare, Maxim a decis să petreacă seara ca de obicei? Alea s-a dus în bucătărie să scoată puiul la cuptor și, dintr-o dată, a fost lovită de o idee atât de bruscă încât s-a oprit în mijlocul bucătăriei, iar Maxim, ieșind din baie, a dat peste ea. Iubita mea, e totul în regulă? A întrebat soțul. Îmi pare rău, te-am oprit atât de brusc încât nu am reușit să frânez. Păstrează distanța, a răspuns Alea automat, deși în mintea ei erau cu totul alte gânduri. Dacă Maxim a venit acasă cu mâinile goale, atunci cui îi era destinat buchetul pe care l-a cumpărat astăzi de la florărie? Bineînțeles, ar fi putut să se grăbească la telefon să verifice bonul electronic, dar Alea era obișnuită să aibă încredere în ea și în memoria ei. Văzuse cu ochii ei că a fost plătită exact achiziția de la florărie. Putea să formuleze o presupunere exotică că Maxim a cumpărat o jucărie de pluș sau un alt cadou pe care să îl ofere cu ocazia. Dar Alea știa prea bine oamenii ca să-și permită să creadă în asta. Nu, Maxim cumpărase flori de la florărie, dar nu i le-a adus ei. Unde a dispărut buchetul? Răspunsul putea fi doar unul, și nu-i plăcea deloc. Dar nu se putea acționa impulsiv. Trebuia să gândească. Ești o adevărată maestră în tot ce ține de bucătărie. Maxim i-a făcut un alt compliment îndoielnic când s-a așezat la masă. Așa de gustos și frumos nu există nici măcar în restaurante. Mă bucur că am reușit să te mulțumesc, a răspuns Alea automat, înlăturând lumânările din candelabrele înalte. Unde le pui? S-a revoltat imediat Maxim cu gura plină. Mi se pare că a fost foarte bine. Hai, pune-le la loc, aprinde-le din nou. Să stăm împreună, ca în vremurile bune. Romantic. Știi, mi-a trecut pofta. Alea a zâmbit timid și a ieșit din bucătărie, ca și cum ar fi arătat că discuția s-a încheiat. În ciuda speranțelor ei, Maxim nu a încercat să o ajungă din urmă și a terminat liniștit cina în tăcere și singurătate. În timp ce soțul, fără să simtă vreo capcană, mânca liniștit cu furculița,
Alea a strâns rapid tot ce putea din dormitor, ceea ce sugera continuarea serii. A decis că până la clarificarea completă a circumstanțelor nu va face nicio declarație răsunătoare și, desigur, nu va accepta să aibă un copil. Ce bine că nu a reușit să-l bucure pe Maxim cu această veste. De fapt, era deja pe cale să o facă, proastă, s-a lăsat influențată. Alea se înjura pe sine cu cele mai dure cuvinte, pentru că era obișnuită să fie exigentă nu doar cu angajații ei, ci și cu ea însăși. Desigur, poate că Maxim avea o explicație complet inofensivă pentru comportamentul de astăzi, dar femeia era convinsă că prima ei bănuială era absolut corectă. Alea, nu te culci? A întrebat Maxim când afară deja străluceau stelele pe cer. Tot acest timp, tânăra femeie stătuse pe canapea în sufragerie cu laptopul, căutând din răsputeri cu ce să se ocupe. Pe limbă îi veneau cuvinte jignitoare și o trăgea să facă un adevărat scandal, prezentându-i soțului bonul electronic de la magazin. Dar Alea s-a stăpânit. Mai întâi o mică investigație și abia apoi îi va spune lui Maxim tot ce gândește despre el. Astăzi nu am reușit să fac la muncă câteva calcule și documente, a suspinat ea. Așa că, probabil, ar trebui să te duci la culcare, iar eu te voi ajunge mai târziu. Noapte bună, Maxim. Așa nu va merge. Soțul s-a așezat cu încredere lângă Alea pe canapea și a început să-i maseze umerii așa cum știa doar el. Delicat, bâlând, dar în același timp foarte insistent. Sunt un om căsătorit și vreau să adorm lângă soția mea. Așa că hai, închide laptopul și du-te la culcare. Ești șefa ta și nimeni nu te va acuza că nu ai reușit să faci ceva. Maxim a încercat să închidă laptopul și aproape cu forță a tras-o pe Alea spre dormitor, la care a primit strigăte indignate. Te rog, lasă-mă în pace și du-te să dormi dacă vrei, eu trebuie să lucrez. Afacerea nu suportă lene, înțelegi? Maxim a privit-o cu o privire sălbatică și a spus. Și soțul tău, crezi că ar trebui să suporte indiferența ta? Înțeleg că din perspectiva realizărilor tale, eu par un gândac, dar te asigur că sunt o ființă vie cu dorințele și nevoile mele. Nu mă acorzi timp, nu vrei să îndeplinești nici măcar cererea mea legată de copil și te consideri o soție bună? Alea, așa nu ar trebui să fie. La care dintre pretențiile tale să răspund prima dată? A ridicat tânăra femeie privirea spre el. La cea legată de atenție sau la cea legată de copil? Hai să începem cu motivul pentru care nu vrei să naști, a sărit pe calul său preferat Maxim. Înțeleg de ce femeile care nu au nimic în viață amână să aibă copii. Dar tu ești complet asigurată. Ai un acoperiș deasupra capului și un venit. Ce altceva îți mai trebuie? Alea s-a abținut cu greu să nu-i răspundă lui Maxim, un bărbat iubitor în care aș avea încredere completă. A zâmbit doar și a spus că vor discuta despre acest subiect cândva mai târziu, când va termina de lucrat. În trecut, Alea nu s-a comportat niciodată așa. Știa că soțul ei are nevoie de atenția ei și se străduia să fie o soție iubitoare. Dar acum îi era chiar antipatic să-l vadă pe Max atât de aproape. Ce altceva mai face el pe la spatele ei, dacă cumpără buchete destinate cuiva? Soțul stătea în colțul canapelei, ghemuit astfel încât să se poată acoperi cu o pătură. A refuzat categoric să meargă în dormitor fără soție și astfel îi aducea un fel de reproșalăci, care se străduia din răsputeri să pară o muncitoare. Dacă ar fi știut ce planuri minunate avea ea pentru seară. Dar starea de spirit era distrusă fără întoarcere. Bine, îmi pare rău, te rog, a vorbit primul Maxim din colțul său. Probabil că ți-am spus prea multe, dar nu am vrut să te supăr. Pur și simplu este plăcut să adormim împreună. Asta e tot. Ai terminat? Hai să mergem la culcare, e deja târziu. Alea s-a uitat la Maxim și, dintr-o dată, toată supărarea ei a dispărut. Ce face ea, de fapt? Acuză un om fără motiv, chiar și fără dovezi. E clar că mai întâi trebuie să se lămurească, și apoi va vedea în ce a greșit Maxim, și dacă a greșit cu adevărat față de ea. Bine, hai să mergem, dacă așa mă rogi. A zâmbit ea și a întins soțului mâna pentru a o ajuta să se ridice de pe canapea. Așezându-și capul pe pieptul lat al soțului, Alea s-a gândit pentru ultima dată la întorsăturile sorții care o urmăreau astăzi. A provocat o furtună într-un pahar cu apă, dar oare nu se va dovedi că prima impresie a fost corectă? E bine că nu a reușit să-i spună lui Maxim despre acordul ei de a avea un copil. Dormi deja? A întrebat soțul. Încă nu, dar deja adorm. A răspuns Alea cu o voce somnoroasă. Voiam să-ți spun, te rog, nu te supăra, doar că nu mai pot tăcea. Nu am dreptul să tac pentru noi. Tânăra femeie s-a tensionat din interior. Iată, probabil, ceea ce Maxim ascunde de ea și vrea acum să-i mărturisească. În general,
Îmi pare rău, dar te comporți, Alea, îngrozitor. Te-ai prins de laminat în biroul tău de șef și faci totul pentru a fi lider, în loc să devii o soție bună și o mamă. Chiar și angajații tăi te discută pe la spate. Da, nu te mira. Am auzit toate acestea cu urechile mele. Ai toate șansele să rămâi o fată serioasă. Da, cu inel pe deget. Dar ce contează dacă nu ai copii? Și dacă nu reușești să rămâi însărcinată imediat? Și dacă copilul va avea anumite deviații? În general, Alea, îmi este greu să fiu lângă tine, pentru că refuzi categoric să mă vezi ca pe o persoană și să-mi recunoști dreptul de a dori copii. Adică eu nu am drept de vot, înțelegi? Alea tăcea, iar Maxim, convins de propria sa dreptate, a continuat liniștit. Dacă ți este atât de frică pentru afacere, atunci pune-mă manager și vei controla totul personal. Așa cum vezi, sunt gata să te ajut cu toate forțele mele. Iar tu nici măcar nu vrei să discuți acest subiect. Din nou el cu ale lui. Sincer, Alăgi era deja antipatic să audă că ar trebui să-și încredințeze creația soțului. Iar Maxim, parcă nu înțelegea că acest subiect este neplăcut soției. În noaptea aceea, tânăra femeie nu a putut adormi mult timp. Chiar și când soțul s-a întors cu spatele la ea și a început să sfărăie supărat. Evident, Maxim spera să o convingă în seara aceea și nici nu știa cât de aproape era de scopul său. Acum Alea avea sarcini noi. Trebuia să afle cui a fost cumpărat acel buchet nefericit. Dintr-o oarecare cauză, tânăra femeie nu se gândea deloc că ar fi putut să fie o greșeală. Nu erau greșeli aici. Și Maxim a plătit cu cardul la florărie. Dar de ce nu a primit nimic cadou? Asta era ceea ce trebuia să facă acum. În dimineața următoare, Alea s-a dus la muncă la fel ca și în ziua precedentă, însoțită de soț. Maxim a vorbit mult și a glumit la volan, înjurând tare dacă cineva îl tăia și cerând cu o apăsare nerăbdătoare pe claxon ca mașinile din față să plece mai repede de la semafor. Pentru Alea, acest stil de condus era prea agresiv, dar se săturase să-i facă observații lui Maxim. Astăzi am o sarcină pentru tine. S-a întors spre soț și a făcut pe față cea mai binevoitoare zâmbet pe care era capabilă. Trebuie să mergem într-un loc. De fapt, nu intenționam să merg nicăieri astăzi, pentru că ieri am petrecut toată ziua pe drumuri. Maxim a frunțit din sprâncene. Alea a suprimat din nou dorința de a-i spune și să-i reamintească că, de fapt, el era un angajat și va face ceea ce îi va spune ea. Și dacă ceva nu-l mulțumește, poate să-și depună demisia. Dar scopul era altul, așa că trebuia cu orice preț să-l sprijine pe soț. Foarte rău, pentru că mă așteptam la tine ca la singura persoană în care pot avea încredere. Ieri, dacă mă amintesc bine, ai vrut foarte mult să fii la conducerea afacerii mele. Și asta, știi tu, îți impune o mare responsabilitate. Așa că, dacă nu vrei, voi trimite pe altcineva, dar sunt dezamăgită. Când a auzit despre reflexiile Alăci pe acest subiect, Maxim și-a schimbat imediat punctul de vedere și i-a asigurat soției că este gata să plece pentru ea și pentru cererea ei personală chiar și în colțul lumii. Alea i-a spus rapid câteva sarcini din diferite părți ale orașului, care trebuiau îndeplinite foarte urgent, și că, aparent, era complet imposibil să rezolve problema la telefon. Trebuie să înțelegi că negocierile cu unii parteneri trebuie purtate față în față, zâmbea femeia încredințată, în timp ce soțul înjura tare un alt vecin din fluxul de trafic. Și am multe lucruri complicate de făcut astăzi, plus că trebuie să trec și pe la sănătatea publică. Așa că te rog, ajută-mă. Desigur, nu voi uita asta. Acum, când Maxim a fost de acord să plece, trebuia doar să aștepte momentul convenit. Nimeni nu s-a mirat că Alea, ca proprietar al clinicii, a trecut liniștită în biroul său, conducând după ea un bărbat neatractiv într-un overal albastru. Se pare că ceva nu merge cu lămpile, a explicat ea angajaților întâlniți pe drum. Acum meșterul va verifica și totul va fi bine. Meșterul zâmbea doar în barbă. Era într-adevăr un meșter, dar deloc electrician, deși pe uniforma lui erau desenate fulgere. Una dintre agențiile de detectivi a fost încântată să colaboreze cu Alea, iar în jumătate de oră în biroul soțului ei se afla așa numita dispozitiv de ascultare, iar într-un colț, într-un ghiveș de flori, se ascundea o cameră mică bine mascată. Alea era mulțumită că acum fiecare cuvânt spus de Maxim în birou era înregistrat. Soțul s-a întors din călătoria de afaceri destul de devreme. Alea a avut chiar impresia că el se grăbea dintr-un motiv oarecare. Nu era permis să-și cheme secretara, dar el folosea adesea serviciile Svelanei, secretara soției. Iată că acum Maxim a intrat în recepție și a cerut să-i se pregătească câteva documente, iar, dacă era posibil, să-i aducă și o cafea. Această libertate și-o permitea exclusiv ca soț al proprietarei clinicii,
iar Alea bănuia că astfel își demonstrează puterea și poziția specială în comparație cu ceilalți. În timp ce Sveta îndeplinea cu supunere cererea sau, mai degrabă, dispoziția lui Maxim, Alea s-a pregătit să urmărească un spectacol de neuitat. Apropo, nimeni, desigur, nu putea ști asta, dar în timp ce Maxim stătea în recepția ei și aștepta documentele, același meșter în overal albastru instala cu grijă dispozitivul de ascultare în salonul mașinii sale noi. Degeaba, Alea avea un duplicat al cheilor mașinii cumpărate în căsătorie? Spectacolul a început la aproximativ o jumătate de oră după ce Maxim s-a închis în birou. Pentru a auzi totul cu propriile ei urechi în timp real, Alea a trebuit chiar să amâne unele planuri de lucru. Totuși, nu în fiecare zi ai ocazia să vezi cu cine ai trăit atâția ani. Soțul s-a uitat cu o privire furtunoasă în jur, s-a asigurat că ușa este închisă pe cheie, s-a așezat confortabil în scaun și a scos telefonul. Salut, draga mea! A sunat el după câteva secunde. Mi-a fost atât de dor de tine, încât nu am putut aștepta seara și am decis să te sun. Ce mai faci? Îți este și ție dor? Ce ai pe tine acum? Spune-mi? Draga mea seducătoare! Alea a ascultat calm, dar doar pentru că învățase de mult să se controleze și să-și controleze reacțiile. Desigur, o durea că Maxim flirtează cu altcineva. Da, draga mea, desigur, în seara aceasta voi veni. Între timp, bărbatul nu se gândea să se oprească. Nu, din păcate, nu am pentru tine acele vești bune pe care le aștepți. Judecând după tot, interlocutoarea lui a manifestat nemulțumire, pentru că Maxim a suspinat greu și a început imediat să se justifice. Ce pot să fac dacă ea s-a prins de funcția ei și nu vrea să-mi permită să urc puțin mai sus? Eu sunt deja adjunct, adică mai sus este doar scaunul ei și nu pot să o mișc de aici. Înțelegi? Știi cât de proastă și încăpățânată este Alea când vine vorba de afacerea ei blestemată. S-a băgat în cap că trebuie să primească acești cerșetori și nu vrea să se miște nici măcar cu un gram. Așa că, până acum, nu am nimic cu ce să te bucur. Dar sunt sigur că, de îndată ce o voi convinge, totul va fi așa cum vreau eu. Mai bine zis, așa cum vrem noi. Pentru că apoi voi fi singurul în care va avea încredere. Și pe care îl va pune la conducerea clinicii. Și atunci nu va fi departe până când tu vei deveni mâna mea dreaptă. Asta a fost deja foarte interesant. Alea s-a plecat înainte și a privit ecranul telefonului, care, de fapt, îi transmitea acum acest episod captivant și interesant din viața lui Maxim. Ar fi bine să afle cu cine flirtează soțul ei. Alea își dădea seama că în viața de familie pot apărea tot felul de lucruri neașteptate, dar aici miroase altceva. Amanta lui, judecând după tot, cere nu doar acces la trup și cadouri scumpe, ci ceva legat de conducerea clinicii. Discuția la telefon s-a încheiat cu asigurări de dragoste pasională, pe care Maxim le trimitea, desigur, nu soției sale legale, ci interlocutoarei, al cărei nume Alea nu-l știa încă. Dar 7 necazuri, un răspuns. Când, după un sfert de oră, Maxim a bătut la ușa ei și a cerut permisiunea de a pleca, pentru că undeva l-aștepta un furnizor de materiale consumabile, Alea a zâmbit cu căldură și i-a permis să plece. Poate că te vei duce direct acasă. Nu te vei mai opri la birou? I-a propus ea soțului. Pentru că văd că astăzi ai făcut deja destul. Îți mulțumesc. Maxim, desigur, a fost încântat de o astfel de ofertă mai mult decât generoasă, iar Alea s-a pregătit să urmărească continuarea scenei de astăzi din birou. Meșterii de la agenția de detectivi au instalat un GPS în mașină, pe lângă microfon și cameră. Așa că, în curând, va afla exact unde a plecat soțul ei. Într-o după-amiază, Alea s-a străduit din răsputeri să se ocupe cu munca, astfel încât să aibă cât mai puține gânduri despre ceea ce face acum Maxim, unde se află și despre ce vorbește cu misterioasa lui zână. Oricum, în curând va afla totul. Așadar, toate deciziile de personal le-a luat rapid și fără emoții inutile. Se simțea experiența managerială. De aceea, ordinul de concediere a lui Maxim era deja pregătit. Singurul lucru care lipsea era data și semnătura șefului. În plus, Alea a tipărit pentru prima dată acest document singură, fără să se bazeze pe secretară. Femeia simțea o plăcere deosebită să scrie fiecare cuvânt, trecându-le prin ea. Îți voi arăta, scaunul principal al clinicii, murmura ea sarcastic. Ești bun, Maxim, dar ai greșit la detalii. De ce nu ai găsit un buchet de flori pentru mine? Ești un iubit jalnic, Maxim, lipsit de imaginație. Alea nu s-a obosit să caute manual locul unde se află mașina cu GPS instalat. Angajații agenției de detectivi i-au oferit un raport în timp real, imediat ce a cerut. Ceva nu e în regulă, se gândea Alea, examinând adresa, apoi a deschis aplicația corespunzătoare pe smartphone și a introdus-o acolo.
Privind harta interactivă, femeia și-a înclinat capul, și-a mușcat buza și a încercat din răsputeri să-și amintească de unde era cunoscută acea adresă. Undeva, auzise-o recent, ca și cum cineva ar fi vorbit despre acea stradă în prezența ei. Se întâmplă adesea ca amintirile, din păcate, să nu vină la timp. Încerci să revii la ceea ce a fost acolo nu cu mult timp în urmă, dar nu reușești. Apoi, când ai uitat complet de această problemă, totul se așează la loc, ca prin magie. O nouă oftalmologă pe nume Marina. Aceasta s-a angajat la clinica lor cu doar 2 luni în urmă, și anume despre apartamentul ei de închiriat de pe acea stradă discutaseră cu Alea. Femeia a realizat acest lucru când a ajuns acasă și se plimba fără țintă prin apartament. Își amintește că Marina Vitalievna se lăuda că a reușit să închirieze un apartament cu vedere la fântână. Ei bine, un loc foarte vizibil. Desigur, Alea nu avea o certitudine fermă că are dreptate, dar intuiția îi spunea că Marina nu a apărut întâmplător la clinică. Mai degrabă, ar fi fost de presupus că Maxim a început să se întâlnească cu ea cu mult înainte de angajarea ei și a adus-o la clinică doar pentru a fi aproape de amanta lui. Cum se ascundeau ei, totuși, atât de abil? Alea nu a avut nici cea mai mică suspiciune cu privire la soțul ei, iar Marina se comporta, de asemenea, impecabil. Dar, uite, conspirația vizează conducerea clinicii. După o astfel de conducere, locul va merge la vale, bine că nu va fi cu datorii și scandaluri. Calmă și rece, ca și cum ar viziona un film la televizor, Alea a început să împacheteze lucrurile soțului în mari sacoșe cu carouri, găsite pe rafturile de pe balcon. Nu avea de gând să facă scandaluri, dar nici nu se gândea să tolereze prezența unui trădător lângă ea. Ce bine că Maxim nu se va grăbi acasă și are suficient timp să facă totul așa cum trebuie. În timp ce despacheta lucrurile lui Maxim, Alea a dat peste ceva tare, asemănător cu cartonul. A scos acel obiect de pe raftul de sus și a răsuflat ușurată. Era albumul lor de nuntă cu Constantin. Îl păstra cu mare grijă și pur și simplu nu a avut inima să-l ducă la părinți. Totuși, pentru a nu-i deranja privirea lui Maxim, Alea l-a împachetat în hârtie albă, l-a lipit cu bandă adezivă și apoi, punându-le într-o sacoșă, l-a ascuns departe de ochi. Faptul că bărbatul nu doar că a găsit albumul, ci l-a ascuns, arăta că el continuă să o invidieze pe soția sa pentru primul ei soț decedat. Bine că Maxim nu a avut nici timp, nici dorință să arunce acel album de nuntă la gunoi. Aceasta a fost picătura care a umplut paharul. Și dacă Alea plănuia să se ocupe de Maxim calm și nu dorea să eticheteze potențiala lui amantă înainte de a înțelege toate aspectele acestei situații, acum nu mai avea de gând să fie atât de delicată. Le va face clar amândurora că nu va tolera un astfel de comportament nu doar pentru că Maxim a ignorat-o pe ea și sentimentele ei, ci și din cauza atitudinii lui față de memoria lui Constantin. Alea a avut o idee să-l sune pe tatăl ei și să-i ceară să vină, doar pentru a fi acolo în caz că Maxim își pierde cumpătul. Apoi a realizat că nici acest om nu va face nimic. Pur și simplu nu va putea. Maxim nu are curajul necesar pentru a face acte radicale. Și tot ce poate face este să o șantajeze și să ceară să rămână gravidă urgent, pentru a elibera scaunul și a-i permite să conducă clinica. Smartphone-ul a început să bipăie și tânăra femeie a realizat că a venit o nouă notificare de la aplicația prin care putea să-l observe pe Maxim în direct. Soțul a ieșit din apartamentul în care se afla tot acest timp, s-a așezat în mașină și a început să iasă din parcare. Bărbatul, judecând după tot, simțea o dorință acută de a discuta cu cineva despre isprăvile sale, pentru că a sunat pe unul dintre prietenii săi pe nume Denis. Nu-ți poți imagina cât de bine ne-am distrat acum, descria Maxim cu entuziasm întâlnirea sa romantică, fără să înceteze să înjure pe șoferii altor mașini. Ce să mai zic de vechile mele cuceriri? Un buștean în pat este un buștean în pat. De fapt, în cazul meu, este un lemn de santal. Dar ce folos? Ah, bine, nimic. De îndată ce voi avea ocazia să conduc puțin în această azil, mă voi răzbuna pe ea pentru tot. Și pentru că s-a agățat de locul ei, și pentru că mă ține pe margine. Și, în general, femeia trebuie să știe cine este stăpânul în casă. Altfel, își închipuie că este cine știe ce. Tăticul bogat i-a cumpărat fetiței o jucărie, iar ea a crezut că reprezintă ceva. Alea a reușit să se bucure sincer că avea aproape totul pregătit. Asigurându-se că soțul se apropie, a sunat un specialist de la agenția de detectivi și i-a dat semnalul să înceapă acțiunea conform planului stabilit. Când Maxim a apărut pe prag, a înțeles din prima că ceva nu era în regulă. În primul rând, interiorul apartamentului s-a schimbat semnificativ. Acum, pretutindeni unde erau fotografiile lui Constantin înainte de apariția lui Max în viața ei, acestea erau din nou expuse. Dar indignarea s-a oprit pe buzele lui Maxim imediat ce a privit fața soției. Alea nu a avut de gând să se joace cu el și, în loc să-l asculte cuvintele dulci,
a rulat câteva fragmente din conversațiile lui. Cred că nu vei avea întrebări de ce trebuie să-ți iei lucrurile și să pleci de aici, nu-i așa? A spus ea cu insistență. Pentru că altfel nu mă asum responsabilitatea. Ce crezi despre tine? A încercat Maxim să-și afirme autoritatea. Credeai că ești singura femeie de pe această lume? În răspuns, Alea a râs zgomotos și vesel. Deci, încerci să mă acuzi că nu doar că ai fost necredincios, dar ai și visat să mă împingi în concediu de maternitate pentru a putea conduce clinica? De ce să te acuz, dacă ești deja vinovat? Maxim s-a apropiat de ea, dar Alea nu se temea deloc. În familiile normale, soțul este capul familiei, iar soția ascultă de soțul ei. Dacă m-ai fi ascultat, totul ar fi fost diferit, te asigur. Dacă ai fi fost o femeie normală și ai fi vrut să păstrezi căsnicia. Maxim a aruncat o privire spre peretele unde era un cadru cu fotografia de nuntă Alăci cu Constantin, iar fața lui s-a strâmbat. În general, pentru a păstra căsnicia, trebuie să înțelegi că bărbatul trebuie să fie întotdeauna capul familiei. Capul familiei nu poate fi subalternul soției sale, așa că, desigur, a trebuit să găsesc o femeie normală, pentru care să nu fiu o bucată de rahat. Acum Alea era complet convinsă că a ghicit corect despre identitatea zânei care îi alina singurătatea lui Maxim. Desigur, Marina nu putea fi altcineva. Căci tocmai doctorița ar trebui, în mod ideal, să-l privească pe adjunctul directorului clinicii cu ochi doritori. Nu voi uita să-i scriu recomandări lui Marina, astfel încât să nu fie acceptată în nicio instituție normală, a promis Alea calm și cu măsură. Totuși, acest lucru nu a avut niciun impact asupra lui Maxim. Și ce-mi pasă mie? Crezi că m-am îndrăgostit serios de această femeie? Nici vorbă. Doar că mă flata că mă privește ca pe un rege și un zeu. Spre deosebire de doamna de afaceri bogată, care de la înălțimea piedestalului ei nu observă muritorii de rând, ca mine. În ochii lui Maxim a apărut ceva ciudat, iar Alea a înțeles. Numai acum, probabil, a realizat că acesta este sfârșitul. Că la ușă stau sacoșele cu lucrurile lui și că acum soția îl va alunga din apartamentul ei și din viața ei bogată și asigurată. Nu am iubit-o pe Marina și nu aș fi mers niciodată la ea dacă mi-ai fi dat ocazia să fiu capul familiei, a spus Maxim cu o voce schimbată. Dacă ești dispusă să fii o soție bună și să-mi faci pe plac, atunci te voi ierta. Te voi ierta și îți voi permite să continui să ocupă un loc în inima mea. Dacă, desigur, ai înțeles greșelile tale. A fost o mare efort pentru Alea să nu râdă. Se părea că o frază similară ar fi trebuit să o spună chiar ea în circumstanțele date. Deși, desigur, nu avea de gând să facă asta. Dar să joace rolul unei femei încrezătoare îi plăcea foarte mult. Și ce, crezi că ar trebui să fac? A întrebat Alea cu o voce timidă, privindu-și ochii în podea. Simțind solul ferm sub picioare, Maxim și-a îndreptat umerii și i-a dat cu mândrie lista lui de cerințe. În primul rând, mi s-a săturat să fiu adjunctul tău. Ai putea conduce clinica de la distanță, chiar și de acasă. Iar eu aș ocupa locul de director. Am văzut deja această muncă din interior și înțeleg că nu este deloc complicat. Maxim stătea în fața ei, iar Alea se amuza. Femeia tăcea. Ei bine, ce ai decis? A întrebat Maxim, ascunzându-și nesiguranța sub o față arogantă. A revenit bunul simț în capul tău? Am decis, Maxim, că ia-ți lucrurile și pleacă de aici. Vrei să te duci la dorita Marina, să-i spui că mâine va ieși ordinul de concediere. Vrei să te duci la părinții tăi, care cu siguranță vor fi fericiți să-și primească fiul risipitor și să nu mai primească lunar o sumă considerabilă de la mine pentru a susține 2 pensionari. În general, du-te unde vrei. Deci, nu vrei să fii o femeie normală și să trăiești într-o căsnicie completă? A strigat Maxim. Da, cui îi pasă acum de tine, vacă bătrână? Te-ai gândit la asta? Nu totul în viața asta poate fi cumpărat cu banii tatălui tău. Cred că ar fi trebuit să aleg mai atent partenerul de viață. Alea a aruncat o privire la portretul lui Constantin care atârna pe perete. Odată am făcut alegerea corectă, iar a doua oară, vezi, am greșit. Dar nimic, nu se va mai repeta. Maxim, cu o față de virtute jignită, s-a întors și a plecat din apartamentul Alăci. Totuși, nu pentru mult timp. Când a descoperit că în parcarea subterană nu se află mașina, s-a întors să se certe, să fluture pumnii și să ceară ce-i aparține. Aceasta este mașina mea și nu ai dreptul să o iei, striga el. Dacă ai uitat, mașina aceasta aparține clinicii. I-a amintit Alea. Am cumpărat-o pentru tine ca persoană care ocupă funcția de adjunct al directorului. Pentru deplasări în interes de serviciu, așa să spunem. Vizitele la Marina nu puteau fi incluse în această listă, așa că îmi pare rău.
Din moment ce de mâine nu mai lucrezi la clinică, nu ai nevoie de mașină. Mașina a fost cumpărată în căsnicie. Continua Maxim să fluture pumnii. El putea accepta că a fost alungat, dar nu voia să accepte pierderea visului său de fier. Mașina a fost cumpărată pentru clinică. A spus Alea cu fermitate și a închis ușa. Toate comunicările ulterioare cu Maxim au avut loc exclusiv prin avocați, pentru a nu-l vedea din nou. De ce m-ai părăsit? A șoptit Alea, aproape fără să se audă, privind portretul primului ei soț, care atârna pe perete. Ne-am iubit atât de mult. De ce s-a întâmplat totul așa, Constantin? Numai zâmbetul plin de încredere de pe fotografie i-a fost răspuns. Alea nu știa încă că va trece foarte puțin timp și va merge la un simpozion în capitală. Acolo va întâlni o persoană care va purta un nume la fel de semnificativ și dorit pentru ea, Constantin. Se vor plăcea unul altuia, își vor schimba numerele de telefon și vor începe să comunice mult. După un timp, această comunicare va duce la faptul că Alea, angajând un manager în care putea avea încredere totală, va renunța la toate afacerile din orașul natal și se va muta la băiat în capitală. Constantin nu va dovedi cu vorbe, ci cu fapte că alături de el poate fi fericită, nu mai puțin decât alături de primul ei soț.